Salutare și bine v-am găsit la cel de-al doilea episod din seria În așteptarea Gothic Remake. În acest episod vom vorbi despre tabăra veche sau Old Camp în varianta în limba engleză a jocului. Voi începe printr-o prezentare a taberei vechi din Gothic 1, iar apoi voi intra în detalii legate de informațiile primite despre tabără și cum va fi ea în Gothic Remake. Înainte de a continua, menționez că videoul de față conține câteva spoilere. Deși ele nu sunt explicite, pentru cei care nu ați jucat Gothic și nu vreți să aflați niciun detaliu din poveste, am recomandarea să jucați întâi Gothic și să reveniți la video pentru a nu vă strica experiența jocului. În Gothic 1, tabăra veche este prima tabără creată în colonie. Ea a apărut ca urmare a revoltei deținuților conduși de un prizonier pe nume Gomez. Profitând de haosul creat de expansiunea neașteptată a barierei dincolo de limitele stabilite, ei au omorât gardienii care îi păzeau, preluând controlul asupra exploatării minereului magic din Valea Minelor. Ca urmare a revoltei, deținuții conduși de Gomez l-au forțat pe regele Robar al II-lea să le trimite lunar bunuri din lumea exterioară pentru a continua livrarea de minereu. Astfel a fost creată tabăra veche cu Gomez în poziție de lider. Din tabăra veche s-au desprins și celelalte tabere, tabăra nouă și tabăra sectei. Cu toate acestea, tabăra veche a rămas în continuare cea mai puternică facțiune din colonie. Fiind cea mai apropiată de locul de schimb pe unde sunt aduși toți prizonierii, tabăra veche este primul loc relativ sigur în care ajung cei care sunt trimiși în colonie. Mulți dintre noi condamnați rămân acolo, tabăra veche fiind și cea mai bogată datorită târgului cu lumea exterioară. În plus, spre deosebire de tabăra nouă, oricine are supraviețuirea practic garantată atât timp cât respectă regulile taberei. Iar deși tabăra sectei o duce mai bine decât tabăra nouă, reputația lor de fanatici religioși îi face pe mulți dintre noi veniți să decidă că tabăra veche rămâne cea mai bună opțiune. În tabăra veche există mai multe gilde care conviețuiesc. Cei cu cel mai prestigios statut sunt așa numiții baroni ai minereului, din care face parte și Gomez, conducătorul taberei. Ei au cele mai importante decizii din tabără și duc o viață luxoasă, fiindcă o mare parte din bunurile din afară le revin lor. A doua ghildă din tabăra veche, ca putere de influență, e cea a magicienilor focului. Ei sunt respectați și temuți de membrii taberei, având o influență limitată chiar și asupra baronilor. Magicienii focului s-au alăturat taberei vechi pentru a se asigura că regele Robar al II-lea va continua să primească minereul de care are disperată nevoie pentru războiul împotriva orcilor. Pentru a asigura ordinea în tabără și a o proteja, există Gilda Gărzilor, care e subordonată baronilor și a cărei lider e Torus. Majoritatea membrilor gildei pot fi găsiți fie patrulând prin inelul exterior al taberei, fie antrenându-se în curtea castelului. Dar sunt și câțiva care stau de pază la una dintre cele două intrări în tabără, la locul de schimb sau la intrarea în teritoriul orcilor. Înainte ca cineva să poată deveni gardă, trebuie să facă parte din Gilda Umbrelor. Membrii acestei gilde sunt conduși de Diego și se ocupă de diverse sarcini importante pentru tabără, ca de exemplu, recrutarea noilor veniți, gestionarea minei vechi sau organizarea luptelor în arenă. Cei cu statutul cel mai de jos sunt săpătorii, a căror treabă e să meargă în mina veche, să mânuiască târnăcopul până la epuizare, apoi să se întoarcă în tabără. Pentru asta ei primesc un număr mic de pepite de minereu, care abia le ajunge pentru a supraviețui și a plăti taxe de protecție gărzilor. Unii dintre săpătorii din tabără au un statut special și își permit să nu lucreze în mină. Motivul pentru care au acest privilegiu e fie importanța îndeletnicirii lor, cum ar fi fierăritul sau gătitul, fie faptul că au cunoștințe printre gărzi și se folosesc de asta pentru a-i scoate pe alții din necazuri în schimbul unei sume de bani. Prin inelul exterior mai putem găsi și câțiva membri ai celorlalte tabere, cum ar fi un tâlhar din tabăra nouă, novici din tabăra sectei care recrutează oameni pentru cultul lor și câte un mercenar din tabăra nouă și un templier din tabăra sectei care luptă în arenă. În clădirea baronilor minereului se mai află și 3 din cele 5 femei din joc. Ele au fost trimise de Robar al II-lea în schimbul minereului și sunt practic sclavele sexuale ale baronilor. În Gothic 1 ele nu au o prezență notabilă. Având toate aceeași unică linie de dialog, Shh, you're not allowed to talk to us. Iar una din ele fiind menționată doar de alte două personaje. Legat de clădirile din tabără,
Inelul exterior este format aproape în totalitate din colibe construite din scânduri de lemn, unde locuiesc săpătorii și cei din Gilda Umbrelor. Singura construcție din piatră din inelul exterior e arena, care probabil este o ruină a unei clădiri vechi adiacente castelului. Atât castelul cât și clădirile din interiorul lui sunt din piatră neagră, ele fiind destinate fie baronilor, magicienilor focului sau gărzilor, fie producerii și vânzării armelor sau stocării proviziilor. Dintre toate locațiile din Gothic Remake, despre tabăra veche știm de departe cele mai multe lucruri, datorită numeroaselor materiale pe care ni le-au arătat cei de la Alchimia. Pe lângă mini-trailerul apărut cu puțin înaintea sărbătorilor de iarnă din 2022 și trailerul de la prezentarea THQ Nordic din august 2023, am avut ocazia să vedem și câteva dintre armurile specifice facțiunii și imagini cu personajele importante din tabără sau cu tabăra văzută de la distanță. În afară de asta, am mai aflat câteva informații despre tabără și din podcast. Legat de aspectul taberei, am putut observa atât asemănări cât și diferențe față de Gothic 1 în materialele apărute. Primul lucru pe care îl observăm e poarta nordică a taberei, care acum e mai spațioasă și conține mai multe obiecte, cum ar fi cutii și butoaie, și un car care, cel mai probabil, e folosit pentru transportul bunurilor primite la zona de schimb. Imediat ce intrăm în tabără se vede castelul. Acesta pare mai mare, iar piatra are o culoare mai deschisă față de negrul din Gothic 1. Se mai observă lipsa unuia dintre acoperișuri și faptul că turnul castelului are dimensiuni mai mari pe orizontală. Poarta castelului are acum o arcadă și câteva ornamente care probabil reprezintă capul unui Shadow Beast. Partea dreaptă a intrării în castel e puțin schimbată. În locul în care era scena pe care a avut loc concertul in extremo din varianta germană a jocului, pare a fi un loc pentru depozitat lemne. Pentru remake, scena a fost mutată puțin mai la dreapta, acolo unde în Gothic 1 era o baltă, și va ocupa mai mult spațiu. Un alt lucru diferit e construcția colibelor, alcătuită acum din trunchiuri subțiri de copac, ceea ce lasă spații prin care se poate vedea în interior. Lucrul acesta se observă și mai clar în partea stângă, pe calea luată de protagonistul din trailerul taberei vechi din august 2023. Tot acolo putem vedea o gardă patrulând deasupra colibelor, la fel ca în original. Mergând în continuare, amplasarea colibelor a rămas aproape neschimbată, singura diferență fiind spațiile mai mari dintre ele. Ce e nou în remake sunt scândurile care acoperă noroiul dintre colibe. Cea mai mare diferență se observă totuși la arenă, ea fiind acum considerabil mai mare și având un nivel în plus, ceea ce permite mai multor oameni să vadă luptele. Piața în care îl găsim pe Fisk are și ea mici modificări, ea nemai având un acoperiș de lemn, ci mai degrabă o improvizație din mai multe pături simple. Mai observăm aici focul și băncile din jurul lui care au rămas la fel ca în original. Din interiorul castelului avem două imagini din clădirea unde se produc și se vând arme pentru gărzi. Primul lucru pe care îl observăm sunt ferestrele clădirii, care nu existau în original. Apoi, în interior, vedem mai multe obiecte decât erau în Gothic 1, cum ar fi cutii, unelte, un banc de lucru și niște săbii atârnate pe peretele din dreapta. Din obiectele care existau înainte, forja e situată aproximativ în același loc, iar piatra de șlefuit a fost mutată mai spre centrul încăperii. Clădirea ar putea fi folosită în continuare și pentru vânzarea armelor, lucru sugerat de săbile de pe perete și ceea ce ar putea fi o teșghea improvizată. O altă clădire din interiorul castelului, pe care putem vedea de la distanță, e noul templu al magicienilor de foc, care a apărut în două dintre imaginile din articolele ulterioare Gamescom 2023. El arată acum complet diferit față de cel din original, care la exterior părea o clădire din castel ca oricare alta. În remake, clădirea e în mod clar un lăcaș de cult. Pe fațada clădirii pare că e o rozetă, la fel ca în mănăstirea din Gothic 2, dar asemănările se opresc aici. Rămâne de văzut cum va arăta clădirea în joc și cum au ales dezvoltatorii să portretizeze magicienii focului.
Ultimele imagini din tabăra veche sunt dintr-o cameră care pare a fi folosită pentru depozitarea bunurilor. Camera din imagine ar putea fi una dintre camerele existente în Gothic 1, dar complet refăcută, sau o cameră nouă adăugată. În trailer predomină o atmosferă ostilă, unde gărzile exploatează săpătorii, fiecare trebuie să aibă grijă de puținele lucruri pe care le deține, iar cei care aleg să fie pe cont propriu nu prea au sorți de izbândă. Mâncarea nu pare nici ea un lux, mai ales pentru săpătorii care așteaptă la rând la cazan pentru a-și primi porțiile. Ba mai mult de atât, ea poate fi un motiv real pentru iscarea unui conflict. Aceste detalii subliniază cât de dificilă e viața ca săpător în tabăra veche, mai mult decât o făcea jocul original. Există totuși și mici momente de relaxare și divertisment, cum ar fi statul în jurul focului sau vizionarea unei lupte din arenă. Tot în trailer am mai auzit și NPC-uri discutând în fundal, acesta fiind unul dintre lucrurile care a dat o mai mare autenticitate jocurilor din seria Gothic și care cu siguranță va fi prezent în remake. Să nu uităm și faptul că am ascultat și fragmente din două piese pentru tabăra veche din viitoarea coloană sonoră. Una dintre ele fiind cea din tabăra veche din Gothic 1, în versiune modernizată, iar cealaltă fiind o piesă complet nouă pe care o vom auzi în timpul nopții în tabără. În materialele apărute până acum am văzut și câteva personaje din tabăra veche. Primul din ei e Diego, care a apărut în demo-ul de la Gamescom 2023 și care, conform jurnaliștilor, are o personalitate asemănătoare cu cea din original. Iar legat de înfățișarea lui, cea mai mare diferență față de original e faptul că mustața pe care o avea a fost înlocuită cu o barbă. Apoi îl avem pe Raven, unul dintre baronii minereului și mâna dreaptă a lui Gomez. În imaginea primită, el arată foarte similar cu versiunea sa din Gothic 1, designul lui fiind până acum cel mai fidel originalului. Gomez, în schimb, e destul de diferit, el nemai având aerul de cap al mafiei din primul joc. Expresia feței lui nu sugerează totuși un personaj care e caracterizat prin răbdare, ci mai degrabă unul neiertător care poate trece de la calm la furie într-un timp foarte scurt. În noua imagine cu coperta jocului, îl putem vedea și pe Milton. Deși nu se pot vedea clar detaliile feței, el pare a fi destul de tânăr, la fel cum era și în original. Următorul pe listă e Bloodwyn, care pare a fi mai violent decât l-am văzut în Gothic 1, unde prefera mai degrabă să-i pună pe alți săpători să-i bată pe cei care nu plătesc taxă de protecție, decât să facă el asta. Îi vedem apoi pe Snuff și pe Mad lângă cazanul cu mâncare. Față de Gothic 1, Snuff e mai slab și are o uniformă diferită, iar Mad pare mai tânăr, dar totuși la fel de imatur. Alte personaje care au apărut în trailer și care merită menționate ar fi Neck, pe care îl vedem la începutul trailerului, un tâlhar din tabăra nouă, observat tot la început, un novice din tabăra sectei care fumează iarbă lângă foc și un magician și un baron, ambii necunoscuți, ale căror siluete pot fi observate la nivelul superior al arenei. În una dintre imaginile apărute cu armurile, apare cel mai probabil Taurus. Spun cel mai probabil pentru că nu ni s-a confirmat asta oficial, dar asemănările sunt foarte mari. Atât armura cât și Taurus arată foarte similar cu originalul, cu mai multe detalii în noua versiune datorită graficii noi. Armura grea a gărzilor va avea acum două versiuni, cea purtată de Taurus și cea normală, purtată de restul gărzilor de cel mai înalt rang. Singura diferență între ele, ca aspect, fiind modelul Shadow Beast-ului de la nivelul pieptului. Au mai apărut imagini atât cu armura ușoară și cea medie ale gărzilor, ambele fiind la fel de fidele originalului. Legat de armurile celorlalte gilde din tabără, am văzut armura umbrelor, atât în imaginea cu Diego, cât și în trailer la câteva dintre personaje. Comparativ cu celelalte armuri, ea a avut parte de mai multe ajustări, dar chiar și așa se poate observa asemănarea cu cea originală. Datorită imaginii cu Raven, știm cum arată și armura baronilor minereului, care, la fel ca în original, are un guler din blană,
de data aceasta mult mai detaliat, iar restul armurii arată foarte similar cu originalul. Mai avem și roba magicienilor de foc, pe care o putem vedea în imaginea de copertă purtată de Milton. E destul de clar că roba e o versiune nouă a celei din Gothic 1 cu foarte mici modificări. Și ca să nu uităm săpătorii, hainele lor par și ele în același stil ca originalul, deși în trailer par mai deschise la culoare. Asta e cel mai probabil datorată iluminării din joc, care încă nu e în versiune finală și din cauza căreia culorile din trailer arată mai șterse decât ar trebui. Cea mai importantă schimbare confirmată e legată de arenă, care va juca un rol mai important, fiind un punct de reper al taberei și poate chiar al întregii colonii. Cu siguranță vom avea parte de mai multe lupte, atât împotriva adversarilor umani, cât și a unor creaturi capturate pentru a se lupta în arenă pentru distracția spectatorilor, cum ar fi șopârla de foc pe care o vedem în trailer. Tot legat de arenă, mai știm dintr-un articol că luptele se vor putea desfășura și după capitolul 4. Nu știm dacă asta înseamnă că va mai exista o altă arenă sau dacă tabăra veche va fi cumva accesibilă și după răsturnarea de situație din capitolul 4, așa că rămâne de văzut la ce s-au gândit dezvoltatorii. În mare, tabăra veche în Gothic Remake pare a fi destul de asemănătoare cu ceea ce am văzut în Gothic 1, majoritatea diferențelor fiind destul de mici și are potențialul de a avea o atmosferă chiar mai bună. Viața din tabără e cu adevărat dură, nu doar se spune că e așa, iar grija față de bunurile proprii e absolut necesară. Transformarea arenei într-un mare punct de interes al taberei poate adăuga atât la poveste cât și la gameplay și rămâne de văzut în ce fel vor fi posibile luptele și după capitolul 4. Un lucru de care totuși nu sunt sigur e prezența șopârlei de foc ca inamic în arenă. Deși capturarea ei și aducerea în tabără pot fi justificate în mai multe feluri, faptul că o întâlnim ca inamic în arenă ar putea strica surpriza de a o descoperi în sălbăticie explorând harta. Un alt lucru care poate strica puțin experiența jocului are legătură cu concertul. Ceea ce mă îngrijorează aici e felul în care membrii trupei ar putea fi integrați ca personaje în joc. Deși nu e o problemă mare, cred că introducerea unor personaje din lumea reală în joc, adică membrii trupei, poate afecta negativ sentimentul de imersiune caracteristic seriei Gothic. În ultimul rând, deși nu ține doar de tabăra veche, pare că în ultimele materiale pe care le-am văzut, iluminarea încă era o problemă. Sper că cei de la Alchimia au găsit între timp o soluție potrivită pentru a recrea cu succes atmosfera Gothic și a da mai multă culoare jocului. Personajele arată bine și deși unele din ele sunt diferite față de original, cum ar fi Gomez, ele pot fi în continuare fidele originalului prin personalitatea lor sau prin felul în care sunt dublate. Ba mai mult de atât, ele pot fi chiar mai bune decât în original, deoarece cred că există foarte mult loc pentru dezvoltarea lor. Sper de asemenea că personajele feminine din tabăra veche vor fi mai mult decât niște obiecte decorative și vor avea mai multe replici și opțiuni de dialog. De asemenea, dezvoltarea lor ca personaje poate fi o ocazie pentru a adăuga mai multe misiuni specifice taberei, care să le implice într-un fel sau altul. Muzica din tabără e de asemenea excelentă, binecunoscuta piesa taberei vechi fiind ușor de recunoscut, iar piesa din timpul nopții mi se pare foarte potrivită atmosferei. În concluzie, sunt multe informații care au apărut despre tabăra veche, iar părerea mea e că nu e nevoie de mai multe. Știm suficiente despre tabăra veche și mai degrabă aș prefera să aflăm câte ceva și despre cum vor fi celelalte tabere în remake. Rămân totuși câteva mari întrebări sau dorințe ale fanilor, ale căror răspunsuri le vom afla doar după lansarea jocului. De exemplu, va exista o cale prin care să primim armura grea a gărzilor? Va fi posibil să te alături magicienilor de foc, fără să mai fie nevoie să te alături gildei umbrelor și să fie nevoie să înveți lupta cu sabia? Vom putea rămâne de partea taberei vechi și după capitolul 4? Iar dacă da, vom putea deveni baron al minereului și, în consecință, purta armura baronilor? Iar pentru cei care v-ați uitat la video, cum vi se pare până acum tabăra veche în Gothic Remake?
Vă veți alătura taberei vechi prima oară când jucați Gothic Remake? Dacă da, veți alege să fiți gardă sau magician al focului? Puteți lăsa răspunsurile în comentarii. Eu vă mulțumesc pentru că ați urmărit videoul și ne vedem data viitoare.